Dacă vrei să renunți la ceea ce te ține pe loc pentru ceea ce te poate face să zbori, să-ți recapeți drumul spre desăvârșire, spre mântuire, spre îndumnezeire, atunci ai de făcut un plan care să... Dependențele de telefon, de droguri, de halucinogene, de alcool, de țigări sau de alte cumpărători shopping sau relație, că cineva trebuie să fie lângă noi ca să fim bine, sau dependența de viața profesională sau dependența de medicamente sau mai nou și de alimente care conțin zahăr, cacao, nicotină sau cofeină, toate sunt de fapt trasee neuronale și nervoase care s-au lipit sau s-au stabilizat în defavoarea noastră, adică nu o să mai luăm decizii sănătoase în viitor în această sfântă și sacră viață. Acum imaginează-ți că toți știm lucrurile astea teoretic, că nu este bine să avem dependențe, că e bine să stăm departe de ele, totuși corpul și-a înscris un soft, un mecanism greșit și vedem că nu putem să renunțăm ușor la ele pentru că sunt aceste trasee fizice, biologice în corp care nu ne lasă. Ei bine, satisfacția pe termen scurt, care este oferită și căutată prin secreția dopaminei, acest hormon al plăcerii, de către glandele și celulele nervoase, de fapt sunt o destabilizare pe termen lung în detrimentul sănătății, pentru că nu avem cum să luăm decizii sănătoase când o dependență dă peste noi și de asta este nevoie de ajutor care să vină dinăuntru. Traseele neuronale și conductibilitatea electrică a sistemului nervos sunt sisteme care, dacă nu avem grijă de ele în timp și nu le întreținem, încep să fie afectate de acești trei factori pe care urmează să ți spun acum. 1. Obișnuințele, adică lucrurile făcute inconștient, repetitiv, mecanic, imitativ, gândim una și facem alta doar pentru o plăcere pe termen scurt, fără să ne focalizăm la efectul lucrurilor făcute pe termen lung. 2. Magnetismul sau vibrația corpului nostru. Nu mai căutăm instrumente prin care să ne ridicăm în vibrația, nu mergem la concerte, nu stăm între prieteni, nu oferim dragoste și stresul, condițiile din jur, lipsurile pe care le vedem mai des, știrile pe care le auzim sau starea altora ne împrumutăm și nouă prin ceea ce numim noi azi empatie, o trăim și după aia vedem că apare dezechilibru în noi. 3. Alimentația și lichidele care nu mai au putere, nu mai au viață, nu mai au elemente vii în ele, sunt lipsite de viață și astfel nu mai există echilibru în noi înșine. Bine, pentru aceste 3 cauze, a pus și soarele acum, putem și avem soluții să le reparăm, pentru că învingerea dependențelor este una dintre cele mai mari victorii pe care un om le poate face într-o viață și dacă ai această șansă să tratezi o dependență, ești tare și bravo ție. Așa că dacă vrei să renunți la ceea ce te ține pe loc pentru ceea ce te poate face să zbori, să-ți recapeți drumul spre desăvârșire, spre mântuire, spre îndumnezeire, atunci ai de făcut un plan care să vină din tine însuți, de acolo intrinsec, din voința ta proprie, este puterea ta sufletească. Iar pentru toată lumea este același proces care înseamnă reparația sistemelor de conductibilitate electrică, sanguină, magnetică și nervoasă dinăuntru prin găsirea acestei motivații spirituale și divine pentru ce merită să trăim mai departe. Dar totuși, foarte multe terapii din lumea întreagă care tratează dependențele se ocupă din nefericire cu lucruri total diferite. De exemplu, terapia convențională sau alopată se ocupă de lucruri ca istoricul familiei, de ce omul este stresat, de ce are gândirea negativă, că are probleme cu anxietatea, cu depresia, cu durerea acută sau cronică și tratează partea asta teoretic și ulterior medicamentos prin anumite esențe sau substanțe sedative, iar funcția sistemului nervos și neuronal a corpului încep să devină letargice și apatice, omul ajungând să nu mai ia decizii sănătoase, nemai având o logică bună, ci având o logică afectată. Pe de cealaltă parte, terapia alternativă se ocupă de dramele și de traumele copilăriei, de probleme nerezolvate din trecut, de disfuncții relaționale din familie și așa mai departe și nu se vede exact esența acestor dependențe pe care oamenii le au. E bine, ambele forme, și convențională și alternativă, de fapt ocolesc factorul intrinsec și anume sănătatea fizică și biologică a corpului, pentru că circuitele sale interne prin care se transportă
transportă toată informația electrică și sanguină sunt de fapt afectate și orice terapie complementară teoretică sau sedativă nu face decât să întrețină afecțiunea fără să repare și omul lucrează la cote mai scăzute, omul de fapt ajungând în timp să fie mai tranquilizat decât era înainte să se apuce de reparație. În circuitele sale interne stă reparație și este util să vedem că un om care se echilibrează începe prin curățare, prin însănătoșirea acestor circuite, omul primește un dar, ca un har, ca o energie mai înalt prin care își poate manifesta acțiunile, dorințele și țelurile, având o voință mai mare, nemai fiind constrâns sau condiționat de nimic din afară și începe să fie pe picioarele sale cât timp are circuitele de transport a informației curate. Cel mai rapide măsuri de vindecare a dependențelor au fost și vor fi șocurile venite din afară. De multe ori acest lucru apare și din nefericire vedem că mulți au decizii doar atunci când primesc un diagnostic, atunci omul începe să își dorească reparația, să se repună în funcțiune ca să trăiască. Prea puțini oameni, prea puțini sunt norocoși care își creează propriile lor șocuri conștiente pentru a ieși din ceva ce s-a înscris greșit în comportamentul lor și care o observă și văd că nu le face bine. Și de asta e bine ca să nu aștepți șocurile din afară, ci să-ți creezi tu propriile tale mecanisme de alarmă, de trezire prin care să-ți repari comportamentul. Cu cât mai multă observație ai asupra ta, cu atât mai sănătos ești. În masterclass-ul de mai jos vei descoperi care sunt uneltele de lucru pentru a vindeca circuitele interne și cum să propulsăm această energie interioară pentru orice scop sau motivație avem noi în această viață. Vei descoperi videouri științifice, testimoniale, cercetări și mulți invitați care au tratat și care au trecut prin aceste dependențe și cum s-au vindecat ei și care sunt în măsură să vorbească despre ele. Și eu însumi am avut aceste condiții în trecut prin diverse etape ale vieții mele și am căutat, m-am chinuit, am transpirat pentru ele și a trebuit să le rezolv ca să văd că astăzi pot să fiu capabil să vorbesc despre ele și să ajut și pe ceilalți să și le rezolve și acum știu cam ce soluții sunt pentru orice fel de dependență de orice natură interioară. În concluzie, astăzi vedem că dependențele sunt de fapt niște atitudini greșite pe care le-am primit sau le-am dobândit prin imitație și repetiție, care s-au înscris în sistemul nervos și cerebral prin secreția aceasta ca dopamina, care cumva lipește în mod eronat grupările de celule și de țesuturi și care nu permite ușor dezlipirea lor ca să înscriem după aia alte trasee neuronale și astfel omul trăiește în acele obișnuințe sau dependențe aproape toată viața. Și evident că nu vreau asta pentru tine și poți accesa linkul de mai jos ca să vezi că există soluții. Întrebarea cheie: ce vei face acum mai departe?